UPG Ploiești a reunit la oaltă reprezentanțe din domeniul IMM-urilor și antreprenoriatului, segmente greu încercate de pandemie. Alături le-au stat și studenții din cadrul Facultății de Științe Economice. Împreună au participat la un seminar ce a avut ca subiect principal analiza impactului pandemiei de COVID-19 asupra IMM-urilor din țara noastră. Invitat special Constantin Daniel Cadariu, ministrul antreprenoriatului și turismului, a vorbit despre cum poate susține statul domeniul Horeca. Există o solicitare venită la minister, de fapt există mai multe, dar una este structurată, de a pune în, eventual în valoare un nou program de susținere a celor care activează în Horeca și care au fost afectați de pandemie și în cursul anului 2021. Pentru că se știe, a funcționat un astfel de program și ministerul, statul în fond, a sprijinit Horeca cu o sumă de aproximativ 450 de milioane de euro pentru a compensa pierderile generate de pandemie în cursul anului 2020. Conform estimărilor primite la minister, ar fi nevoie de o sumă de aproximativ 280 de milioane de euro în analiza domniilor lor. La acest moment a fost creat cadrul legal, astfel că a fost adoptată o ordonanță de urgență care permite constituirea unei ediții a doua pentru sprijinul celor din Horeca. Pe de altă parte, se lucrează la construirea programului în sine, dar este nevoie și de o aprobare în guvern. Lucrăm la un astfel de memorandum pe care în săptămânile următoare îl vom prezenta într-o ședință de guvern pentru a fi aprobat acel memorandum și a sta la baza inițierii unei noi etape pentru sprijinul Horeca. Însă, la toate discuțiile pe care le-am avut, fie la nivel de minister, fie la nivel de prim-ministru, fie uitați așa ca astăzi, acum, aici, în teritoriu, i-am informat pe cei din industria turismului că lucrul ăsta este posibil abia după prima rectificare bugetară. Cadariu a precizat că nu ar fi exclus ca banii pentru sprijin să vină din fonduri europene. Noi am făcut și pregătim toate etapele din punct de vedere al Ministerului să fim pregătiți în momentul respectiv, în ideea dacă într-adevăr vor veni sumele de la rectificare sau poate vor fi economii din fondurile europene din actualul exercițiu financiar și se va putea finanța din fonduri europene o astfel de schemă de sprijin, noi să fim pregătiți, iar timpul de implementare să fie extrem de scurt. Deocamdată se pregătește platforma pentru acest program împreună cu specialiștii STS. La întâlnire, invitații, antreprenori și studenți au adresat diverse întrebări ministrului sau au explicat situații punctuale cu care s-au confruntat în cei doi ani de pandemie. Seminarul a fost parte din proiectul Școala de Excelență în Turism și Antreprenoriat, ajuns la cea de-a opta ediție.